Ca și-n ziua de Rusalii, astăzi noi ne bucurăm. Duhul Sfânt ne cercetează când pe Domnul îl chemăm. Ca și-n ziua de Rusalii, astăzi noi ne bucurăm. Duhul Sfânt ne cercetează când pe Domnul îl chemăm. E rugul aprins, flacăra e Duhul Sfânt, pe noi El ne mângâie, căci e trimis de Domnul Iisus. E rugul aprins, flacăra e Duhul Sfânt, pe noi El ne mângâie, căci e trimis de Domnul Iisus. Chiar și lumea de va râde și împotrivă ne va fi, noi să ne încredem în Domnul, cu Iisus vom birui. Chiar și lumea de va râde și împotrivă ne va fi, noi să ne încredem în Domnul, cu Iisus vom birui. E rugul aprins, flacăra e Duhul Sfânt, pe noi El ne mângâie, căci e trimis de Domnul Iisus. E rugul aprins, flacăra e Duhul Sfânt, pe noi El ne mângâie, căci e trimis de Domnul Iisus. Toți botezați de Domnul, dați slavă lui Dumnezeu. Azi s-a împlinit cuvântul ce-a spus profetul Ioel. Voi toți botezați de Domnul, dați slavă lui Dumnezeu. Azi s-a împlinit cuvântul ce-a spus profetul Ioel.